Bună seara, frumoșii mei, dragii mei, ce faceți, cum sunteți? Sper din suflet că sunteți bine, sper din suflet că ați avut parte de un weekend minunat și binecuvântat și frumos, la fel ca inimile voastre, dragii mei frumoși. Ia uite că am intrat și pentru voi în această seară, chiar dacă este duminică seara, da? Să vă fac în ceara de la lumânare, în flacăra lumânării, da? Nu v-am mai făcut de mult, în prima și în a doua variantă, vedeți, am pus și niște biluțe, asta ar fi pentru prima variantă, da? Și asta la alta este pentru a doua variantă, da? Am pus și un pic de muzică de fundal, să fie un pic de relaxare. Și așa că, dragii mei, sper din suflet să vă încânte și această tehnică care o fac eu pentru voi. Am venit în fața voastră să mă și vedeți, da? În această seară minunată pentru voi, dragii mei toți. Cu această ocazie vă doresc tot binele din lume, vă doresc toată energia Universului să coboare asupra voastră și asupra familiilor voastre și să stați bine acolo unde sunteți. Vom începe, dragii mei, eu voi începe cu prima variantă, da? Și bineînțeles că vă voi extrage și o energie vis-a-vis de această variantă, da? Haideți să vedem ce energie extragem noi pentru prima lectură în flacăra de la lumânare, da? La sfârșit va trebui să vă puneți o dorință și vom vedea, bineînțeles, ce se întâmplă. Are, să zicem, o valabilitate până pe data de, până la sfârșitul lui aprilie, dragii mei, da? Începutul lui mai. Haideți să vedem libertate, fericire, shopping, bucurie, mai ales pentru femei, da? Veți avea parte de o energie a libertății, de o energie a eliberării de ceva anume, veți avea parte, bineînțeles, de o fericire, de o eleganță, de o schimbare de look pentru multe femei, da? Deci voi pune energia aici jos, oricum, și voi începe, bineînțeles, această lectură, da? Haideți să luăm brecheta și vom vedea ce vă iese vouă celor din prima variantă în flacăra de la lumânare, da? În flacăra de la lumânare, în primul și în primul rând vi s-a deschis drumurile, veți pleca la drumuri, drumurile voastre s-au deschis, dragii mei, dragile mele, pentru toate persoanele care ați avut drumurile blocate, până la sfârșitul lunii aprilie, drumurile voastre se vor debloca, cu siguranță se vor debloca, da? Mi se arată o pierdere pentru mulți dintre voi, atenție mărită la pierderi cu jocuri de noroc, mai ales cei care sunteți cu a juca, da? Dacă jucați la aparate, dacă jucați la jocuri de noroc, aveți foarte mare grijă cu această pierdere pentru că sunteți unii dintre voi care investiți banii probabil în ceva anume și vă cade cu pierdere. Certuri, da? Veți avea parte de certuri până la sfârșitul lunii aprilie, certuri în familie, certuri cu persoane care nu prea sunteți în aceeași compatibilitate, nu vă înțelegeți bine, poate să fie chiar și cu șeful la locul de muncă, cu cei din familie în special, da? Apar niște certuri, niște neînțelegeri. Persoane care riscați să rămâneți săraci, sărace, poate că cheltuiți toți banii cu nesăbuință, nu vă dați seama ce faceți, da? Și să fiți foarte, foarte atenți că până la sfârșitul lunii aprilie o să trebuiască să împrumutați bani pentru a vă avea în casă bani de mâncare sau ce știu eu, da? Mai sunteți aici persoane care atrageți dragostea în viața voastră până la sfârșitul lunii aprilie ca un magnet, ca și cum ați avea un magnet și atrageți energiile pozitive asupra voastră, foarte, foarte frumos, atrageți energiile pozitive asupra voastră, da? Vă eliberați iarăși, aici sunteți persoane care mie mi-apare ruperea unui lanț, vă eliberați de energii negative, foarte frumos, dragii mei, vă eliberați cu bucurie că prin credința voastră proprie, prin biserică, pe unde ați apelat dumneavoastră, să știți că vă cade eliberare cu bucurie. Cei care sunteți sub un divorț, sub o despărțire, dacă
Încercați să lipiți fisurile care au fost de atâtea ori lipite, vă spun că n-are niciun sens. Nu vă mai agățați de acel bărbat, nici de acea femeie, dacă v-ați despărțit, pentru că lucrurile nu vor mai merge. Se va întâmpla aceleași greșeli mereu și mereu și mereu, până la infinit, dragii mei. Lăsați fiecare să meargă pe drumul lui, da? E greu, eu vă înțeleg, dar... Vindecări în operații, vindecări în boli grave, vindecări în ceva probleme de sănătate legate de problemele voastre, în special persoane care aveți probleme cu inima, pentru că văd o inimă care se vindecă, se întâmplă ceva și se vindecă, găsiți un miracol, găsiți o rezolvare printr-o ceva anume și să știți că vă vindecați. Aici mi iese că atenție mărită pe cine primiți în casă, în special o femeie șatenă spre blondă cu părul lung până aici, da? Și ondulat, eu mi l-am făcut, nu părul meu natural, da? Această femeie l-are așa ondulat cum l-am eu părul în cap. O femeie frumoasă, o femeie care nu v-ați aștepta la ea să vă facă lucruri necurate, dar să știți că această femeie vă face ceva la casă, da? Veți descoperi până la sfârșitul lunii aprilie. Că aveți persoane care vor să vă ia sporul banului sau să vă ia liniștea din casă. Atenție mărită, dragii mei, da? Probleme cu justiția unii dintre voi veți avea, da? Probleme cu legea, printr-o altercație, printr-o ceartă cu cineva, cu soț, cu la locul de muncă, în familie. Da, eu aici cred că e mai degrabă la locul de muncă. Aveți pe cineva la locul de muncă care nu vă suportă și vă luați la bătaie. Atenție mărită, dragii mei, da? Și vă rezolvați niște chestiuni de acte, de documente, da? Rezolvați o chestiune de acte, de documente până la sfârșitul lunii aprilie. Iar alții vi se ridică drumurile, da? Veți pleca la drum. Ce trebuie să faceți voi acum, toți din prima variantă? Vă voi pune această flacără de la lumânare în fața aici și vă concentrați, dragii mei, și vă puneți o dorință, da? Hai! Dorința dumneavoastră se va îndeplini într-un punct, poate să fie o zi, o săptămână, o lună, cu reușită, da? Asta a fost pentru cei din prima variantă. Haideți să vedem și pentru cei din a doua variantă, da? Biluța galbenă. O să vă fac și cu bilele într-o zi, pentru că și cu bilele știu să fac. Știu mai multe tehnici, dragii mei. Hai să vă extrag și voi energie pentru toți cei din a doua variantă. Să vedem cum sunt cărțile. Da, vom lua altele. Ce nu-mi place. Haideți să vedem cu aceste cărți energia celei de-a doua variante. Bani. Rezolvarea unor chestiuni de bani, rezolvarea unor probleme cu banii la locul de muncă, bani mai mulți, bani câștigați, bani făcuți prin afaceri, nu contează, banii ăștia se vor rezolva. Până la sfârșitul lunii aprilie veți avea acești bani. Dacă vă doriți acești bani, veți avea cu siguranță, da? Haideți să vedem, haideți să vedem. Cei care în prezent vă confruntați cu niște probleme în familia voastră, cu supărări, cu necazuri, cu probleme și vărsați lacrimi și stați pe genunchi și vă rugați, eu vă spun că nici nu intrăm în luna aprilie și situația se va rezolva, da? Așa că, dragii mei, stați liniștiți, nu mai plângeți. Să nu mai alungați păsările de la casa voastră. Cei care stați la casă sau la bloc, dacă o rândunică sau ceva și-a făcut cuib, nu mai faceți chestia asta că vă cade 7 ani de ghinion, da? Deci nu alungați de la casa voastră păsările care își fac cuib la colțul casei, da? Nu este, cum se spune, că cine face cuib moare cineva. Nu e adevărat. Vă poartă ghinion dacă distrugeți cuibul unei păsări. Să nu uitați lucrul ăsta. Veți avea 7 ani de ghinion, da? Sunteți persoane care vă întrebați de ce aveți ghinion, este din cauza asta că voi ați
ați alungat pasărea de acolo, ați distrus cuibul, da? Persoanele care ați făcut lucrul ăsta, vă vine ghinionul asupra voastră. Până la sfârșitul lunii aprilie, persoane care veți avea o mare realizare. O mare realizare legată de bani, orică câștigați, orică cineva vă lasă moștenire, orică se va întâmpla ceva, pentru că eu văd o realizare enormă aici, da? Pentru persoanele care așteptați bani sau sperați sau se întâmplă ceva vis-a-vis, pentru unii dintre voi, nu pentru toți, da? Vă mai cade la unii dintre voi succes în afaceri, dragii mei, da? Succes în afaceri, cu rezolvări. Veți vărsa lacrimi de fericire pentru o împăcare. Persoanele care sunteți despărțite și vi-ați pierdut speranțele, eu văd că veți vărsa lacrimi de fericire pentru o împăcare. Pentru o împăcare, da? Dacă v-ați certat, v-ați despărțit de vreo 3 luni, să știți că vă veți împăca până luna mai, există șanse de împăcare. Atenție mărită, la cine dați din casă sare, ulei, zahăr de la ora 7 seara în sus, da? Pentru că aveți ceva vecin răuvoitor care se dă săraci și vă face descântece pe mâncare să vă ies porul banului sau să nu vă meargă bine la ușă, vă aruncă cu ceva. Deci atenție mărită, începând de la ora 7 seara în sus, la o băbuță așa un pic mai gârbovă, care o credeți o femeie de treabă, îi dați sare, îi dați zahăr, îi dați făină, chiar și apă, nu mai dați, da? De la ora 7 nu mai dați nimic la nimeni. 9, un 9 foarte mare miese aici pentru unele persoane, veți avea o realizare vis-a-vis pe data de 9 sau 9 ore sau 9 zile, da? Veți avea o realizare, bine? Foarte multă invidie aveți asupra voastră, da? Invidie mare aveți asupra voastră, persoane care sunteți invidiate chiar și în familie, chiar și de neamuri, chiar și de prieteni, mai ales neamurile vă invidiază, da, dragii mei? Aici la cineva se dezleagă cu unia, da? Se dezleagă, dragii mei, cu unia la cineva. Se dezleagă cu unia. Am pisicuța care nu stă cu minte. Foarte frumos. Mai aveți ceva blocaje unii dintre voi la drumuri ca să nu puteți pleca, ca să nu puteți reuși. Blocaje pe bani, blocaje emoționale, da? Aveți pașii luați, urmele pașilor luați prin farmece. Și nu înțelegeți de ce nu puteți să plecați la un drum. Eu vă spun din cauza asta, că aveți ceva făcut asupra voastră, da? Lumânarea asta curge mai mult. Sunteți foarte multe persoane triste aici, persoane care plângeți, persoane care suferiți, atât în dragoste cât și în viața de zi cu zi. Ia să vă puneți dorință, dragii mei. Aici aveți un blocaj un pic pentru a se îndeplini dorința, dar se îndeplinește la jumatea lunii, dragii mei, la jumatea lunii aprilie, da? Se îndeplinește dorința voastră. Cu această ocazie, ce să vă spun, dragii mei, sper să aveți, începând de mâine, o săptămână minunată și binecuvântată, la fel ca inimile voastre. Eu vă pup și vă îmbrățișez, vă doresc tot binele din univers, fie ca norocul și bucuriile, pacea, sănătatea și tot binele din această lume să vină asupra voastră. Dacă doriți în această săptămână, începând de pe data de 18, că este mâine, să vă meargă bine, luați un pic de praf de scorțișoară și luni, că este mâine, dați din ultima cameră care o aveți, doar camerele, băile nu, dați cu praf de scorțișoară până la intrare, da? Și lăsați așa cel puțin o zi, da? Lăsați așa luni, marți, adunați tot gunoiul, da? Începând din spate, nu din față, deci din ultima cameră până la ușă și acest gunoi se aruncă pe geam, da? Nu la gunoi, în punga de gunoi, pe geam, însuflați, vedeți dumneavoastră cum faceți să nu aveți probleme cu vecinii, da? Sau luați și duceți în afara casei, într-o zonă verde, ca să nu aruncați în geam, cine știe la cine, de pe geam, cine știe la cine dați în cap și vă mai treziți și cu amendă, da? Duceți în zonă verde pentru că vă aduce prosperitate și spor. Vă pup, dragii mei, vă iubesc, vă doresc tot binele din lume și ne vom vedea cu bine!